Tocmai v-am plimbat printr-un tunel de uscare a cărbunelui. Lignitul intra aici într-un soi de carantină termică. De la acest panou de control se acționau acele instalații zoomorfe de afară, care pompau aer cald în tunel, pregătind cărbunele pentru următoarea etapă, banda transportoare. Mergem acum fix pe traseul pe care lignitul îl parcurgea înainte de a deveni energie electrică și termică. Băi, dar unde găsim noi scară? Oare acolo? Pe asta am întrebat și eu, dar nu cred că e. Unde găsim scară? Cred că va trebui să ne întoarcem și să coborăm, sărim gardul. Miss Rugină 2024. Vechile utilaje hibernează sub un soare post-atomic. Hai că n-am apucat să filmăm faza. Nici bine n-am intrat, deja era paza pe jos, pe acolo, bântuia. Opa! Trebuie să mai stăm acum dacă vrem să intrăm, că ăsta e vigilent, ne-a văzut. Ce? Dar dacă am stat acolo, zic că eram la promenadă. Mă gândesc să mai stăm, să vedem dacă nu cumva apare vreo patrulă, ceva. Că dacă primăria a pus pază, ăsta poate n-a văzut, a fost discret și să-i anunțe pe ea, știi? O firmă de pază cred că tot vine să patruleze, că nu se bazează pe faptul că am ieșit, ci poate că începe să intrăm pe altă parte. Păi hai să mai stăm așa, că e bine aici. Hai să vedem exact. Cavaleria nu se arată, așa că decidem să ne încercăm iarăși norocul. Trage și mie asta în jos. Mamă, mi s-a pus un cărcel de la nasul. Vlad, uită-te! Să încercăm acum să facem toate mișcările prin banda transportoare, să sperăm că avem treceri. Aici se află cerebelul benzii transportoare. Dar nu se vede de aici, mai din față. Iată-l și pe paznicul care ne-a dibuit mai devreme. Bun. Acum mergem jos, pentru că teoretic ne putem deplasa între clădiri pe banda transportoare. Și aici mai avem diverse. Văd că aici a rămas și cauciucul de la banda transportoare. Coridoarele benzilor sunt ușor labirintice. Sper că nu urcă pe aici. E foarte dificil aici să ne mișcăm, mai ales că este firma asta aici. Nu cred că păzesc partea asta de termocentrală, dar este o firmă aici. Și rețelul ăla este tare lătrău. Numai că, după cum latră, nu pare dulă, pare așa ceva, pare cățelandru. Nu suntem în clădirea a doua, suntem în clădirea a treia, adică fix deasupra lor. De asta ne-a auzit cățelul ăla în timp ce vorbeam. Iată și fiorosul cerber, un cățelandru lungan și alb ca frișca. Sunt două generatoare imense, sau motoare, ce sunt astea.
O, băiatule, ce cu asta? Aveai nevoie de 3 oameni ca să o manevrezi. Iată că încă se mișcă asta. Mamă, cum se vede, este imens. Ca să ajungem în sălile de producție, trebuie să străbatem o stepă mirobolantă. În lumina soarelui, vegetația pare coafată propagandistic, ca grâul din afișele comuniste. În scurt timp ne trezim într-o cursă cu obstacole, de parcă dăm examen la Academia Militară. Mai avem? Fac. Mamă, câte șosele, câte de-asta pentru depășit. E alta, mai altă șosea. Dar unde sunt câini? Deci acum urmează o mare escaladă. Cred că este vom fi la o înălțime mai mare decât la Inota. Da, e dublu. Oana, iartă-mă, am promis că nu mai urc, dar... Da, o fac. Suntem la 100 și ceva de metri deasupra pământului. Hai, tabla, fii și tu. Fii și tu întreagă. E mai sigur pe acolo? Urcarea pierpișă face inima să bată ca o tobă africană. Da, și aici sunt urme de câine. Eu vreau să mă uit jos. La ce înălțime este? Pare că suntem în capătul ei, că nu vreau să iau pe acolo. Așa o să mă duc pe aici. Mai m-a rupt. M-a rupt urcarea asta. Ia uitați-vă ce e aici. Iată-ne în stupul termocentralei. Este o nebunie aici. Iarăși suntem într-un Disneyland. Și să știți că nu multe ceturi au mai rămas în felul ăsta, atât de întregi. Inaugurarea acestui gigant a fost una problematică, întârziată de nenumărate ori din cauza instabilității forței de muncă de la sfârșitul anilor 1980, când un aflux de muncitori a fost concentrat pe șantierul Casei Poporului, paralizând astfel unele proiecte majore de infrastructură locală. Uite-te pe aici. Păi aud și eu, ia spasnicii. Tovarășe, suge burta! Deci aici trebuie noi să ajungem. Asta este sala turbinelor. Pasnicii sunt vis-a-vis, au dat-o ei pe partii, dar sper să nu-și facă turul pe aici. Iulian se duce să caute o scară spre parter, deoarece intrările sunt blocate. Instalațiile din sala turbinelor sunt colorate nu dintr-o rațiune estetică. Culorile reprezintă un cod în schema tehnică de producere a energiei. De obicei, portocaliul face referire la procesele chimice de tratare, iar albastrul la cele care implică aerul. Și acum, drogul nostru, camera de control, o bijuterie în stil utilitar. Sunt rare camerele de control cu 2 console. Această lumină ocru este absolut năucitoare, de parcă am fi în Dune.
Din păcate, nu mai putem sta. În curând se va întuneca și n-am vrea să atragem privirile paznicilor cu lanternele noastre. Dar ne vom întoarce, fiindcă termocentrala asta, teoretic, ar trebui să mai ascundă câteva comori. S-a învârtit asta când am pus palma. Oh, deci pur și simplu nu se mai termină, bă, băiatule, o stafă de asta. Camere, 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 camere. Uite-le aici. Uite-le acolo, pe gard. Camere. Nu bate, nu văzut și prima oară. Nu, prima oară am luat-o pe aici. Nu am văzut. Până data viitoare, nu uitați, nu există ruine, există doar uitare și rechini imobiliari.